Pentru mine personal, proiectele din cadrul programului operațional comun România-Republica Moldova, în care sunt parte, au devenit un exercițiu complex, tehnic, care m-au impulsionat spre o deschidere mai mare către alți actori implicați pentru a dezvolta rețelele de parteneri din România și totodată de a consolida și de a coopera și de a prelua bunele practici de la colegi. Am implementat aproape toate activitățile pe care le-am avut în proiect. Urmează încă o serie de achiziții pe care avem să le facem în cadrul proiectului. Sperăm ca termenul limită să nu-l depășim, pentru că asta ne dorim cu toți, să fie un succes acest proiect. De fapt, el este deja un succes, pentru că am acționat și acționăm în comun cu carabinierii din Republica Moldova. Ne-am armonizat procedeile și tehnicile de intervenție, astfel încât am găsit un numitor comun de cooperare. Mai mult decât atât, în cadrul acestui proiect am reușit să ne dotăm, am spus noi, similar, pentru că partea de dotare a fost făcută în oglindă și noi și ei am făcut-o în oglindă. De ce atunci când vom acționa într-o situație pentru care noi ne pregătim la acest moment, să nu se facă diferența între jandarmi și carabinieri? Unitatea de primire urgență la Institutul de Medicină Urgentă este destinată creșterii calității serviciilor pentru cetățenii Republicii Moldova. Prin acest parteneriat transfrontalier, două instituții cu profil medical, Institutul Regional de Oncologie Iași și Instituția Medico-Sanitară Publică, Institutul Oncologic, își doresc să dezvolte o platformă comună de cercetare a biologiei genetice, prin crearea de noi locuri de muncă, prin crearea de noi oportunități inovative pentru cercetători și pentru pacienții instituției. Suportul Uniunii Europene pentru Republica Moldova, în special pentru pompieri și salvatorii din cadrul inspectoratului, a fost foarte esențial. Pentru noi, ca inspectorat, a fost deschise multe căi, atât pe baza tehnico-materială, cât și pe baza instruirii a tuturor pompierilor. Acest tip de ambulanță este dotat cu echipament și materiale conform standardelor europene, ceea ce ne permite de a acționa cât mai rapid și calitativ în cazul urgențelor cu prioritate maximă a pacienților aflați în situație critică. Datorită implementării proiectului în cauză, Serviciul Vamal va îmbunătăți capacitatea atât a funcționarilor vamal, cât și a condițiilor de activitate în posturile vamale, care urmează a fi reabilitate și modernizate. Prin prisma mea ca manager de proiect și prin prisma echipei de proiect am beneficiat de o creștere a capacităților personale de a gestiona un proiect de acest gen și cred că în această echipă vom fi capabili să dezvoltăm în continuare infrastructura și capacitățile instituționale a instituției pe care o reprezentăm. Noi am dovedit în ultimul an că suntem puternici împreună și dacă am fost puternici la greu, va fi bine și în viitor. Împreună cu partenerii din Republica Moldova, noi, structurile de program, configurăm un nou program de cooperare transfrontalieră între România și Moldova pentru anii 2021 și 2027. În acești ani o să finanțăm proiecte concrete legate de energie, protecția mediului, educație, turism, sănătate și creșterea capacității administrației locale. Lucrurile astea vor avea impact bun și angajamentul nostru este să oferim cât mai rapid această oportunitate de finanțare pentru toți beneficiarii din Moldova și, sigur, județele românești de pe graniță. Salutăm încă o dată și ne înclinăm în fața efortului beneficiarilor, eroii noștri de Ziua Cooperării Europene.